Stai un pic. Stai că nici m-am aranjat. Senzațional, Raluca va sări de pe un munte. Adică de pe scara mea. Hai să vedem. Și. Bună! Ce chestie minunată! Dragi telespectatori, Raluca a reușit! Nu-i spui lui mami. Ba da, iar. Bă! Vrei să fac și o săritură? Haide, fă și o săritură ca mine. Dă-mi să te filmez. E pe filmat sau pe poză? E filmat. Vezi că are acolo o cameră. Vezi dacă trebuie să apară ceva în stânga, acolo, în colț. Trebuie să scrie aici, rec. Da? De ce? E după a treia. Și curaj de... Hai. Îmi zici și mie și... Nu mai trebuie să apeși acolo. Bine. Dar zici că vrei și... Și. Oh, no! Banane! Ia și filmează. Am crezut că nu o să mă doare degetele și fundul. Că lasă așa și te filmează. Filmează. Nu, dar chiar merge? Da. Ia, hai să vedem reluarea. Asta după